Dimineața. Am terminat cu Grecia, am terminat cu vacanța la mare, dar nu ne oprim din călătorit. Mi-am amintit acum ceva timp că am mâncat la o păstrăvărie foarte, foarte bună, undeva între Bicaz și Lacul Roșu. Așa că astăzi mergem la Bicaz și la Lacul Roșu. Haideți cu noi! Și uite cum într-o clipă ne-am teleportat la Bicaz. Nu știu câți dintre voi știți, dar barajul de la Bicaz este cel mai înalt baraj de acumulare din România. Iar aici puteți face foarte multe activități pe lac sau în jurul lacului. Iar noi mergem să ne dăm cu barca. Până la urmă, ce putea face mai interesant într-o zi de weekend în care este sărbătoare, vremea este bună și chiar e bine să mai ieși, să te plimbi un pic prin natură, la aer proaspăt. Da, vezi că am venit să ne dăm cu barca, nu să te arunci de pe baraj. Iepa, rătoi. Am aflat chiar acum că anual, de aici, de la baza barajului, se colectează undeva la câteva tone de gunoaie care vin de pe cursul râului și se opresc chiar aici în baraj. Cred că ar trebui să protejăm un pic mai mult natura. Ăsta e drumul spre Vaporaș. Cam neasfaltat, măi. Cam neasfaltat, oleacă. Am fost desemnat să mă duc să vedem dacă găsim bilete și dacă nu cumva debarcaderul ăsta este privat. Deși nu cred. Ce mi se pare interesant e că undeva jos acolo scrie că scăldatul ar fi interzis. Dar dacă ne uităm puțin în dreapta, ia să vedem. Da, uite. Foarte tare. Ce poți să zici? O zi excelentă de a te plimba cu barca pe lac. Pentru cei care sunt pasionați cel puțin, sau pentru cei care nu au rău de mare sau de apă în general. Cota maximă a apei atinge undeva în zona aceea, undeva la 100 de metri adâncime. Deci, să zicem că nu e atât de adâncă, nu? Sau este? Voi ce ziceți? Cum vi se pare? Am călătorit destul de mult și am fost în multe locuri prin țara asta, prin lumea asta, dar parcă nicăieri nu e mai frumos în România. Parcă nicăieri nu e mai frumos ca în România și mai ales vara, când e totul verde, așa cum vedeți și chiar acum în fața noastră. Ce nu te lasă oamenii ăștia să faci aici? Ce ai vrut să faci? Aici în lac ar fi fost minunat să te arunci așa de pe barcă. Pentru cine știe, să noate. Bravo. O plimbare ca aceasta cu vaporașul costă 150 de lei, probabil un sfert de oră, 20 de minute. Cel puțin atâta ne-a cerut nou. Nu știu, poate dacă sunteți un grup mai mare, poate ajunge să vă coste mai puțin de persoană, dar voi ce ziceți? Scump, puțin, merită, nu merită? Acolo puteți să vedeți și vârful Toaca, muntele Ceahlău. Uite, acolo, sus undeva, ăla este. Câți dintre voi ați urcat până acolo? Chiar sunt curios. Puneți-mi în comentarii câți ați urcat pe muntele Ceahlău.
Mi se pare o experiență foarte faină care chiar merită să te bucuri. Din punctul meu de vedere a meritat fiecare bănuț plătit și urmează de aici să mergem, după ce terminăm plimbarea asta, să mergem la Lacul Roșu, unde cu siguranță ne vom distra și acolo. Nu știu dacă mai avem și acum o barcă cu vâsle, deși știu că se poate, dar vedem. Ce siropoși sunteți! Așa e la început. Cum ai spus tu? Primele 2 săptămâni. Da, în caz că vă întrebați, avem și veste. E control în port, așa că am pus vestele pe noi. Știi cum? Centura când vine poliția. Pentru amatorii de pescuit, și că nu mai este somn pe aici, mai mult caras. Așa că mai mult veniți să pescuiți aici pentru experiența de a pescui pe malul lacului Bicaz decât pentru ce veți prinde. Dacă vreți să veniți cu cortul, sunt zone special amenajate, însă poate fi destul de periculos pentru că poate apărea oricând ursul. Și nu cred că vreți să vă întâlniți cu o astfel de vizită inoportună a ursulețului pe care mai bine nu i-ați mai hrăni pentru că vin foarte aproape de noi și devin periculoși. Să vă arăt și unde ne-am cazat, pentru că deși în mod normal nu aș promova o unitate de cazare, doamna de aici, gazda noastră, a fost atât de drăguță încât chiar cred că merită să-i arăt pensiunea, pentru că adevărul că este foarte frumoasă și este situată într-o zonă foarte, foarte pitorească. Ne aflăm la Casa Lucia, sau o să o mai găsiți pe hărți ca fiind pensiunea Lucia, situată în satul Dămuc, undeva după cheile Bicazului, foarte, foarte aproape de Lacul Roșu, dar și de barajul Bicazului. Și priviți numai cât de frumos este aici. E atât de multă liniște și atât de frumos încât cred că merită să veniți să vă relaxați aici măcar o zi, simțiți liniștea asta a naturii. Pe lângă asta mi-a atras foarte mult atenția, undeva sus acolo pe deal, dacă vedeți, există și o bisericuță foarte, foarte drăguță. Dar haideți să vă arăt în continuare cazarea. Doamna ne-a pus la dispoziție aici tot ce avem nevoie, grătar, lemne. A spus că putem folosi orice avem nevoie și găsim la ea. Asta mi se pare foarte, foarte tare, să fii o gazdă primitoare și să faci omul să simtă bine atunci când vine la tine. Și asta a făcut doamna Lucia cu noi. Camera nu știu dacă este una tocmai de locuit, dar uitați cât de frumos este amenajat în stil tradițional, beculețe pe pereți. E foarte, foarte plăcută și foarte răcoroasă. Într-o zi de vară să vii să stai în camera asta mi se pare ceva de vis. Dar haideți să vedem și camerele de la etaj, care și acelea sunt foarte frumoase, credeți-mă. Locul unde suntem noi cazați este cumva la etaj. Etaj ce dispune de o bucătărie ce poate fi folosită de toate camerele de la acest etaj, dar și de 2 băi și 2 balcoane. Aceasta este baia, care mi se pare foarte frumoasă și curată. Chiar pot spune că se ridică la nivelul unei camere, cel puțin de unui hotel cu 3 stele. Și iertați poate un pic dezordinea din cameră, dar priviți numai cât este de frumoasă și cât de frumos a fost aranjată această cameră. Este extrem de drăguță și primitoare.
până la finalul episodului ca să vedeți păstrăvăria despre care v-am spus. Era mult prea mare coada și am zis că o lăsăm pe mâine când ne îndreptăm spre casă. Iar acum urmează să trecem prin cheile Bicazului. Am ajuns la Lacul Roșu și o să vedeți niște cadre foarte, foarte faine de aici. Am venit să mâncăm la restaurant Panorama, de unde ar trebui să fie un view foarte frumos, dar view-ul meu nu e atât de frumos. Ia uitați ce view am eu, ar trebui să văd lacul, dar... Are capul mare. Glumesc, nu. Chiar se vede destul de interesant. Noi stăm cumva la margine și poate de asta nu ne bucurăm de o privire atât de frumoasă, dar se vede destul de bine. Niciodată de ce îi spune Lacul Roșu, eu personal m-am întrebat, pentru că culoarea roșiatică este departe de a fi roșiatică, clar, apa este verde la reflexia brazilor. Se spune că de la trunchiile copacilor, culoarea lacului, culoarea apei ar fi fost roșie la un moment dat. Dar mai există o legendă care spune că undeva în trecut s-ar fi vărsat mult sânge și de asta s-ar fi spus Lacul Roșu. În sine, toate legendele au scopul de a fascina și de a atrage mai mulți turiști, dar, în schimb, locul este unul foarte frumos ce trebuie vizitat de cât mai mulți oameni și să fie cunoscut. Odată când am fost aici, nu exista delimitarea aceasta, se putea merge cu barca pe tot lacul, dar în prezent văd că nici măcar nu sunt puse bărcile la dispoziția clienților, ceea ce mi se pare foarte ciudat, pentru că era chiar o activitate foarte interesantă și una dintre puținele pe care le puteai face aici pe lac, mai puțin de admirat și de a face poze. Ai grijă, Marc, hai. Uite, rațele. Rața, puiule. Bună! Cred că o să găsiți puține locuri atât de frumoase ca Lacul Roșu sau Bicazul, dar din punctul meu de vedere, Lacul Roșu este mult mai frumos și mai spectaculos decât Bicazul. Însă, dacă tot ajungeți pe aici, nu trebuie să ratați niciunul dintre ele. Din câte știu, în zona aceasta puteți să faceți și trasee pe munte, două mai exact, una de dificultate mai ușoară ce trece undeva pe la punctul de la point view-ul ăla de sus și merge încolo prin pădure și altul prin partea aceea de pădure care ar fi un pic mai complicat. Oricum, cele două, din câte țin eu minte, comunică între ele și pentru amatorii de drumeții prin pădure, acesta poate fi un loc foarte bun prin care să vă plimbați. Spuneți-mi voi o perioadă mai frumoasă în care puteți călători prin România. Și nu mă refer numai că vremea este bună și nu este un disconfort termic, dar în sine, peisajul este totul verde, totul frumos. Cred că și toamna este frumos, dar poți nimeri într-o perioadă ceva mai ploioasă și atunci nu te vei bucura atât de mult de peisajele și de oportunitățile pe care ți le oferă această zonă. Destul de foarte multă lume într-o sâmbătă de sfârșit de iunie la Lacul Roșu. Văd că au montat și niște jocuri sau trenulețe pentru copii. Nu știu de ce. Bine, probabil copiii sunt cumva distrați de chestia aceasta, dar nu înțeleg câți ar fi dispuși să-și dea copiii în chestiile astea când vin aici pentru cu totul și cu totul alte motive. Apropo, am uitat să vă spun să ne urmăriți pe Instagram pentru că mai postăm
poze și filmulețe pe care nu o să le vedeți pe YouTube și puteți afla de unde urmează să facem vloguri noi. Așa că dați un follow acolo, pentru că, cine știe, poate faceți și un concurs pe Instagram. Și cam asta este efortul pe care trebuie să-l depuneți pentru niște poze de 1000 de like-uri pe Instagram. Dar oare merită? Vino pe acolo. Deja în a doua zi. Și cum am arătat și ieri, este o bisericuță aici, foarte frumoasă și foarte interesantă, sus pe deal. Și am zis, haideți să mergem să o vedem împreună. Uitați-vă cât de frumos poate să fie peisajul. Mi se pare ceva wow. Vreau să vă mai spun că am dormit, m-am odihnit excelent. Aerul de munte un pic mai tare te ajută să dormi foarte, foarte bine și pensiunea Lucia este exact ce trebuie în mijlocul naturii. N-am cuvinte cât de fain m-am simțit aici. Am luat un localnic și mi-a spus că biserica nu este una funcțională, dar că peisajul este foarte frumos de acolo și se urcă pe un teren, se urcă pe un drum neamenajat. Și condiția mea fizică, după cum puteți observa, nu este una de invidiat. Dar uite că ușor, ușor ne apropiem. Și uite că am ajuns și aici. O bisericuță mică de lemn și foarte frumoasă, dar mai ales peisajul e de nedescris. Nu știu cât puteți să vă dați seama din video, dar trebuie să veniți până aici ca să vedeți cu ochii voștri. Cred că cu toții avem nevoie de un astfel de moment în care să ne mai desprindem de grijile de zi cu zi. Și ce poate fi mai bun decât o noapte, un weekend în natură, să te relaxezi și să inspiri aerul ăsta curat. Uneori chiar ajungi să uiți cât de frumos este să ieși din casă și să te bucuri de un weekend cu prietenii, cu cei dragi și să admiri astfel de priveliști. Mergem înapoi. Am stat suficient pe aici. Nu vreau să deranjăm prea mult. Și uite că am ajuns la păstrăvăria despre care vă spuneam. Păstrăvăria Cheița. Chiar înainte de intrarea în Bicaz, o să o găsiți pe partea dreaptă cum veniți de la Lacul Roșu. Haideți să vedeți numai cât de frumos arată și deși au foarte puține feluri de mâncare, au doar ciorbă și păstră, dacă nu mă înșel, este foarte, foarte gustoasă și ieftină și merită să vă opriți să gustați ceva bun. Cam asta e ciorba de păstrăv, ciorba de pește și păstrăvul prăjit.
cam asta a fost și cu vlogul nostru și dacă v-a plăcut, vă rog să dați un mare like, să vă abonați la canal pentru că mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare pentru voi și mai ales că este gratuit. Chiar acum puteți da membrii canalului care ne susțin și cărora le mulțumesc. Nu uitați că ne puteți urmări și pe Instagram pentru că și acolo mai vedeți lucruri pe care nu le postăm pe YouTube. Voi ați urmărit State Dezorientării și sper că nu sunteți dezorientați, iar până data viitoare, stay safe!